să vă povestesc cum am făcut eu pasul de la startup la o firmă structurată. Deci, e o prezentare strict din experiența mea de acum 15 ani, când am făcut pasul de la un startup în care totul se învârtea în jurul meu, la o firmă care are niște caracteristici. În primul rând, aș vrea să întreb câți din voi are o firmă în momentul ăsta? Câți din voi au o firmă? Ok, deci cam jumătate. Ok. Câți din voi sunt cu firma respectivă de mai mult de 3 ani? Și mai mult de 5 ani? Ok. Nu știu cât este de relevant, eu pasul ăsta l-am făcut cam la 6 ani. Deci am început firma în 97, din 97 până prin 2003 a fost un startup. Deci a fost o firmă în care totul se învârtea în jurul fondatorilor inițial și apoi în jurul fondatorului. Ok. Bun. În general, când ești fondator, la ce te gândești? Te gândești cel mai mult la clienți, cred. Nu? Cel mai mult, dacă clienții nu există, firma nu există. Pe că de aici trebuie să pornești. Cred că asta este o chestie de la care să nu abdici niciodată. Dacă nu există clienții, firma noastră nu există. La ce te mai gândești? Te gândești și la produs. Apoi începi să te gândești și la echipă. Da? Și mai ales pe vremea noastră, da, și acum este foarte... Te gândești și la autorități. Te gândești la controle, la compliance, la tot felul de chestii foarte importante. Pentru un startup sunt foarte, foarte importante. Depinde foarte mult în ce fel de business ești. Dacă nu te gândești și la ei, se gândesc ei la tine. Da? Bun, te gândești la astea 4 lucruri. Te gândești un an, te gândești 2 ani, te gândești 3 ani, tot te gândești. Te gândești la tot. Da, până când te gândești numai tu. Angajezi, dar tot nu se gândesc oamenii la ele. Părerea mea. Din experiența mea, nu prea să gândeam. La produs? Da. 1-1. Foarte bine. Se gândesc, dar cred că se gândesc așa, altfel decât vă gândiți voi, nu? Voi vă gândiți în Face, se gândesc în altfel. Bun, deci până când o să se întâmple chestia asta, să fii numai tu cel care se gândește la toate lucrurile astea. Până când o să fie, startup-ul să se învârtă în jurul ownerului. Cine crede de aici că are o firmă în care există oameni care se gândesc la una din cele patru chestii? Câți angajați ai? Da. 6. Și te gândesc, ai delegat, frumos. Toți se gândesc, toți sunt implicați. Nu toți, am înțeles. Tu câți ai? Și cine se gândește? Am înțeles. La tine cine se gândește? Te rog. Părerea mea este că asta nu e o întrebare, nu e o chestie cu da sau nu. E obligația ta ca startup-ist să plătești salariile la minut. Deci, nu cred că trebuie să șantajezi în felul ăsta angajați. Dacă nu te gândești, nu-ți mai dai salariu. Nu. Cred că, din experiența noastră, este ultimul lucru pe care să-l faci, să întârzi salariile, nu. Deci, dacă tu nu ții promisiunile către angajați, nici ei nu o să îți țină nicio promisiune față de tine. La fel, niciodată să nu întârzi la stat. Mai bine nu mai pleci tu în vacanță și după aia. Nu. Experiența mea așa este. Ok. Așa mi-a zis mie o colegă a mea de la început.
Tu n-ai nevoie de oameni care să gândească, ai nevoie de mulți asistenți. Deci nu era problema la ei. La mine era. Serios. Asta mi-a zis. Deci era o fată super capabilă, dar eu făceam în așa fel încât că eu le făceam pe toate. Și așa mi-a zis când a plecat. Și asta m-a pus pe gânduri. Tu n-ai nevoie de oameni care să gândească. Ai nevoie de mulți asistenți. Tu vrei să faci tot. Nasol. Asta înseamnă că să te autolimitezi. Cât poți să muncești de mult? Deci eu în perioada aia atât am muncit. 14 ore pe zi, de luni până sâmbătă. Fără 4-5 ani. Cred că... Cine muncește mai mult de 60 de ore pe săptămână? Așa puțin? Ce startup sunteți voi? Pe bune? 60 de ore pe săptămână? Păi, munca. Să pune și când te gândești, la cum faci. Și sub duș poți să muncești. Eu foarte mulți oameni că la cele mai bune idei de business le vin sub duș. Eu sunt unul dintre ei. E muncă. Da, normal. Mintea ta funcționează acolo, da? Mă trezesc la 2 noapte, exact. Mi-a plecat cel mai bun angajat. Aoleu, de câte ori mi s-a întâmplat chestia asta? Ce naiba fac? Cum înlocuiesc la cel mai bun angajat? De la 2 la 4 nu mai dorm. E muncă și aia, nu? Nu-i muncă, e muncă. Deci mai întreb o dată. Ținând cont de toate chestiile astea, cine lucrează mai mult de 60? Ok, un pic mai bine. Problema este că și dacă muncești așa, deci un om normal muncește 40 de ore, da? Tu dacă muncești așa de dai cu capul de toți pereții cum munceam eu, deodată aveam numai duminică după amiaza liber, tot faci cu 2 oameni, nu mai mult. Atât. 2. Deci ești limitat, dacă totul se învârte în jurul tău, ești limitat la câți oameni poți să conduci. Și teoria de management zice așa, că poți să conduci între 8 și 16 oameni. Hai să zicem că poți să conduci dublu, că lucrezi dublu. Și atunci ce facem? Ce putem să facem? Delegăm. Numai 16 oameni? Asta zici? Că ai vrea să ai 16 oameni, nu? Trebuie să te uiți tot timpul la mai mult. 16 oameni, în condițiile în care piața te ajută, cel puțin cum ne-a ajutat pe noi atunci, în 98, 99, 2000, 16 oameni era foarte puțin. Nu puteam să satisfacem toate cerințele pieței. Dacă nu reușeam să creștem mai mult de atât, pierdeam cote de piață. Deci 16 oameni era foarte puțin. Noi făceam și foarte multe lucruri repetitive, manuale, deci aveam nevoie de mulți angajați. Și pe vremea aia aveam peste 6 ani, când am făcut pasul, cred că am trecut de la 20 la 50, cam așa era. Acum avem 700. 16 oameni cine are? Câți oameni au 16 oameni? Ok, deci vorbim despre viitor pe cei mai mulți. Bun, da. Ok, foarte bine. Asta înseamnă că o să vă uitați ce o să se întâmple la voi în firmă peste 3-4 ani, peste 1 an, peste 2 ani. Dacă urmăriți, pas cu pas, ce zic eu aici. Glumesc, bineînțeles. Bun, deci cum faci să depășești această barieră? Evident. Delegi. Rupi bucăți din ce faci? Rupi. Delimitezi foarte clar bucățele din ceea ce faci tu. Găsești un om care poate să facă chestia aia, îi dai responsabilitate pentru chestia aia pe care poate să o facă, responsabilitate, dar îi dai și putere. Și putere de decizie. Altfel nu merge. Dacă dai doar responsabilitate și el vine la tine și te întreabă tot timpul, n-ai făcut nimic. Ușor de zis, da? Da, chestia asta mie mi-a luat un an. An de zile.
Și am avut curaj să o fac și am avut instrumente, pentru că în timpul ăla eram la MBA. Și MBA-ul mi-a dat suficiente tool-uri în mână, în așa fel încât să pot să rup bucăți și să le dau la alții. Îți pare ușor, dar nu e așa de ușor. Câți au făcut MBA? Câți vor să facă MBA? Așa puțin? MBA-ul e bun mai mult ca networking decât ca instrumente de management. Adică este și mai bun ca networking decât este ca instrumente de management. Înveți foarte mult de la colegi și înveți de la profesori, dar mai mult de la colegi, cred. Bun. Cum am făcut-o eu și cum pot să sfătuiesc pe cineva de aici să o facă și aș putea să îi spun pas cu pas. Care sunt cele 4 ingrediente esențiale ca să poată cineva să facă chestia asta? Cine mai vede un alt ingredient? Risc. Curaj. Risc, curaj e același lucru, da? Cum? Da, exact. Astea două sunt foarte mult calitate în HR. Pricepere în comunicare și încredere în oameni. Alegerea oamenilor. Tu zici recrutare. Este foarte important și recrutare, da? În interior. În exterior se consideră că deja știi să comunici, ai un startup care este pe creștere, da? Deci, ce mă refer? Mă refer la cum comunici cu oamenii din interior. Bun. Și ce mi-a folosit mie cel mai mult ca knowledge de management? Ce am făcut atunci, în 2003-2004, când eram anul 2 la MBA? Am făcut sistem de raportare. Excel-ul, nu știam mai atunci altceva, dar știți ce important a fost și ce bine a funcționat? Am creat și am urmărit bugete. Nu făceam până atunci așa ceva. Cine din voi are buget? Wow, ce mulți! Bravo! Eu nu făceam buget înainte să văd chestia asta. Nu. Urmăream profitabilitatea, dar nu făceam buget. Ce ne-a folosit iarăși foarte mult cu tool-urile de operations management. Nu știu dacă sunteți la curent cu chestia asta. La MBA am avut foarte mult de învățat de la chestia asta. Știți chestia aia cu drumul critic, cu bottleneck-uri, cu diagrame Gantt. Știți ce mult folosesc? Dacă vă pică în mână un curs de operations management, sau este o carte care te învață operations management din literatură, care se numește The Goal. Foarte interesant. Știi? O înveți citind, înveți operations management din povești, din întâmplări adevărate. Ce am mai făcut iarăși, am definit clar responsabilitățile în scris. Da? Deci am făcut job description-uri. Până atunci le făceam doar așa, că erau cerințe legale, erau numai o formă fără fond. Din momentul ăla au devenit fond. Au devenit un instrument de lucru, de partajare a responsabilității între mine și oamenii din firmă, dar și între oameni din firmă între ei. Și apropo de recrutare, am înțeles cum funcționează acest job personality fit. Am înțeles de la MBA. Ideea este că un om cu ambiție poate să facă orice. Poate să facă orice vrea el. Deci, eu eram complet antitalent la începutul firmei la vânzări. La un moment dat, mergeau așa de bine vânzările că mă gândeam să mă reprofilez, să fac numai vânzări. Poți să înveți orice dacă ești suficient de ambițios și suficient de doritor. Și nu numai eu am fost în situația asta. Am văzut oameni în firmă care au făcut același lucru. Pentru că au vrut foarte mult să facă chestia asta. Problema este cu ce efort faci.
orice ăla. Sunt unii oameni care fac o chestie foarte ușor și unii oameni care o fac foarte greu. Deci, ideea este să angajezi pentru un post un om care face un lucru foarte ușor. Nu neapărat că are ambiție să-l facă. Foarte bine să aibă ambiție, că fără ambiție nu se întâmplă. Dar să înțelegi cât este el de dotat și cât este lui de la îndemână să facă jobul ăla. Apoi, o bază de comunicare. Cel mai important sfat. Cel mai important. Până să înțeleg chestia asta, mi-au plecat, cred că, 3-4 din top 10 angajați. Niște oameni foarte, foarte talentați. Bine că n-au plecat la concurență. Sipatul rupe legăturile personale. Foarte greu să nu ții. Foarte, foarte greu. Dar în momentul în care îți vine să țipi, nu merg până la 10, știți sfaturile de la psihologi. Nu merg până la 10, te duci în altă parte, te enervezi când îți vine un mail de la urât, te enervezi, te calmezi după aia, răspunzi. Merge. E o chestie de autodisciplină. Cu cât o faci mai tânăr, cu atât e mai bine. Deci noi cred că am pierdut oportunități foarte multe prin faptul că au plecat oameni foarte buni din cauza că țipam la ei, sincer. Apoi, ce făceam la început? Mergeam pe sistemul cultural românesc în care trebuie să critici și să nu lauzi. Să nu prețuiești ce fac. Așa eram noi obișnuiți de când eram mici, cel puțin așa era prin zona mea geografică, la Brăila. Nici o greșeală nu scăpa necomentată, în schimb când făceai ceva bine, nu era nicio problemă. Și eu, la începutul filmei, făceam la fel. Oamenii nu erau foarte satisfăcuți de jobul lor. Și plecau sau cereau bani mai mulți decât ar fi cerut ca să compenseze stresul măcar la care se puneau. Și asta se învață. Se învață. E bine să te învețe cineva cum să o faci, e bine să vezi la cineva cum să o faci. Da, se învață. Apoi, cred că e foarte util să creezi o atmosferă plăcută în firmă. Nu o atmosferă încordată, nu o atmosferă conflictuală, ci o atmosferă în care să se poată construi. Oamenii să participe împreună la o construcție. Dar nici la extrema cealaltă în care toată lumea să fie foarte relaxată. Trebuie tot timpul să te uiți la rezultate. Trebuie să păstrezi un echilibru. Trebuie să păstrezi un echilibru. Odată, trebuie tu ca manager să fii foarte plăcut. Cum zicea Becale, pe mine mă iubește angajați. Angajații muncește pentru mine, nu pentru bani. Că mă iubește. Eu cred că el a surprins un adevăr foarte important pentru management. Măcar simpatizat, dacă nu iubit, da? Cred că este foarte... te salvează odată de foarte mulți bani în plus. Da? Să spunem să spunem lucrurilor pe nume. Pentru că dacă oamenii primesc o ofertă din altă parte, să gândesc că și scap și de la. Așa, dacă cineva îl primește cu un zâmbet la firmă, nu e așa ușor să plece dintr-o gașcă în care se simte bine. Sunt chestii basic, dar cred că voi, ca startupiști, dacă nu v-ați lovit, o să vă loviți de ele și mai bine să vi le structurați într-un fel. Dar bineînțeles că dacă nu sunt orientate către rezultate, oamenii din când în când mai dăm un mail de la cu ne vedem aici fiecare dimineață la 9 dimineața, nu mai târziu. Un mail de avem treabă, hai să mai dăm pauzele de țigară. Nu este.
tot timpul, cred că se poate ține un echilibru. Adică, din experiența mea și a altor prieteni ai mei, pot să ții un echilibru. Extremele nu sunt bune niciodată. Am făcut o prezentare despre e-mail recent la team building în care am spus că este mai bine să te duci să discuți dacă ai o chestie de comunicat cu un coleg, să te duci să discuți cu el. Așa am spus în prezentare. Și mi-au sărit toți în cap. Păi și nu mai rămâne scris? Păi și eu în timpul ăla vreau să mă concentrez. Dacă vine cineva la mine să-mi povestească de chestia aia, eu nu mai mă pot concentra, nu mai fac treaba. Adevărul la mijloc. Role-playing-ul e un concept din psihologie. Din psihologie, care se aplică foarte bine în management. L-am studiat noi la MBA într-o disciplină foarte, foarte interesantă și cursul ăsta, dacă vă pică cumva în mână, citiți, se numește Organizational Behavior. Este un curs de psihologie aplicată în organizație, în firmă. Oamenii sunt obișnuiți să joace niște roluri. Și în familie, și în familie când sunt mici, și în familie cu soțul, soția și copiii, dar și în firmă. Ei joacă niște roluri. Unul este cel harnic, unul este cel isteț, unul este cel care își ajută colegii și aceste roluri se reîntăresc prin cum te văd colegii. Dacă tu ca manager intri în jocuri de roluri cu angajații tăi prin care ei joacă un rol pozitiv, ei tind să nu iasă din jocul ăsta de rol. Tind să intre în joc. Dacă tu ții un angajat de chiulangiu, ăla o să devină și mai chiulangiu. Știți cum este tehnica de discuție de tema asta. Ai greșit ieri, dar în general tu faci bine. Da? Te rog? Mai tare? N-au cum să nu fie clienții pe primul loc. E imposibil, nu. Sigur sunt clienții pe primul loc. Nu știu dacă știi un pic firma noastră. Firma noastră e o firmă condusă de client service. Oamenii din client service, cei care țin legătura cu clienții, sunt mici satrapi în firmă. Intraprenori, da. Ei folosesc celelalte resurse ale firmei și ei sunt legătura între clienți și celelalte departamente ale firmei. Clienții, în mod sigur, sunt... O firmă există pentru că există clienți. Mai la începutul firmei aveam rată cam de 40% de întoarcerea unui angajat bun care vrea să plece. Acum, probabil că am crescut puțin la 50%, dar oricum n-am rate foarte bune de întors oamenii din drum. Odată ce omul s-a hotărât să plece, nu este așa de ușor să-l întoarce. Și nu îl întoarce de cele mai multe. Cu o poziție nouă, cu un reframing, o restructurare a modului în care este el văzut în firmă. Se poate întâmpla chestia asta. E un job foarte dificil asta, să întorcem înapoi. Și câteodată este un skill esențial pentru manager. Ok. Pe același nivel cu celelalte două, pe același nivel, la fel de important, este să ai încredere în oameni. Să te autoeduci, să ai încredere în oameni. Pentru că dacă n-ai încredere în ei, nu poți să le delegi. Există manageri de firme foarte mari care au sute de angajați și care au niște deficiențe pe zona asta foarte mari. Și ei funcționează tot timpul sunt la limită din punct de vedere organizație. Tot timpul se poate întâmpla o destructurare din cauza asta că nu au încredere în oameni, directorul general, cel care ține lucrurile în mână.
Ca parte de buget, ce procent din veniturile totale sunt alocate pentru dezvoltarea personalului, pentru training-ul lor? Foarte puțin. Foarte puțin. Oamenii sunt trăinuiți foarte mult on the job. Adevărul că noi suntem și oarecum pe o nișă și este destul de greu să trimitem oamenii la niște cursuri foarte relevante pentru oamenii noștri. Da, nu știu, cât să zicem. E o problemă de return on investment pentru mine, cel puțin e o problemă de return on investment. Dacă aș vedea dacă acum să zicem că băgăm 150.000 de euro în training, da? La o cifră de afaceri de 20 de milioane. Vale foarte puțin. Da? Dacă aș vedea că în loc de să bag 150.000, aș băga 250.000 și 100.000 îmi produce un extra EBIT de 200.000, aș face. Este cu încercare și eroare. Deci, așa m-a învățat pe mine, bunicul și cu tata. De la orice om ai ce să înveți, orice om are o calitate și trebuie să o găsești tu, ca manager, tu trebuie să o găsești. Rolul tău ca manager poate să fie, acum sunteți startup-iști, să ajungeți manager, poate nu o să percepeți în momentul ăla. Unii oameni stau în firmă numai pentru că managerul i-a găsit calitatea aia și o dezvoltă. Am văzut foarte frecvent chestia asta, nu numai la noi în firmă. Și vă vorbeam mai devreme și de self-fulfilling prophecies. Dacă tu îi zici omului, ești rău, ești chiulangiu, ești așa, el o să tindă să devină așa. Tu tot timpul întârzi. Niciodată nu zici asta, tu tot timpul întârzi. El a întârziat. Dar cred că, în general, tu nu întârzi și nu știu dacă o să mai... Cred că nu o să mai întârzi, nu-i așa? Tu greșești când faci estimatele de cost. Niciodată nu spui asta. Ai greșit punctual, atunci ai făcut o greșeală punctuală. Am încredere că el se va... Am o încredere sinceră. Mă autoeduc pe mine, sunt credincios, am o convingere sinceră că el își va îmbunătăți performanțele. Și culmea, deși eu nu cred inițial, dar mă oblig să cred, culmea chestia asta se întâmplă. În 80% din cazuri. Pe bune. Pare așa. Dar nu e așa. Dacă nu se întâmplă, la un moment dat o să vrea el să plece, că nu se mai simte bine acolo. Dar dacă nu ai curaj, nu poți să ai toată priceperea din lume, sincer. Întreprinzătorii sunt definiți în primul rând prin curaj. Nu știu dacă ați văzut statisticile din Statele Unite care spun că nivelul de educație al întreprinzătorilor în Statele Unite este sub medie. Sunt oameni pe care nu educația și nu tool-urile îi diferențiază, îi scot afară din mulțime, ci curajul. Bun. Dar am vorbit atât de o firmă structurată. Hai să vedem cam ce înseamnă o firmă structurată și o să merg puțin mai repede. O firmă structurată este o firmă care funcționează mai mult pe bază de proceduri decât pe bază de oameni. Da? Deci nu depinde foarte mult de oameni, depinde mai mult de proceduri. O firmă structurată, cred că asta este, pentru noi asta a fost corner point. Nu am suferit atât de mult când a plecat un angajat cheie. Dacă ești structurat, te doare mai puțin, mult mai puțin. O firmă structurată are o strategie coerentă, dar foarte mulți au strategie coerentă. Nu e asta șmecheria. Șmecheria este să o înțeleagă angajații. Nu să le o poveste, dar și să o înțeleagă. Să discuți cu ei despre strategie. Să înțelegi ce vrei să faci, de ce faci și cum faci. Bun. În contextul de firmă structurată, m-am lovit de două tipuri de personalități de angajați. Două feluri de oameni. Amândoi foarte valoroși,
dar unul foarte valoros pe termen scurt și unul foarte valoros pe termen lung. Unii erau niște valori individuale și unii erau niște oameni de sistem. La început aveam numai valori individuale, eram unul și unul. Dar fiecare era... Oamenii cu valoare individuală sunt capabili, dar de multe ori au niște probleme de comunicare, mercenari, sunt nedisciplinați, făcând omul de sistem e disciplinat, fidel și ordonat. Și am căutat la un moment dat, când am făcut trecerea asta, am căutat în mod specific oameni de tipul ăsta. Oameni care să fie piloni în structură. Valorile individuale nu prea vorbesc între ceilalți, preferă să vină să vorbească numai cu tine. Da? Ceilalți le e la îndemână să vorbească cu ceilalți pentru că sunt parte dintr-o structură, dintr-un sistem. Aceste valori individuale urăsc procedurile. Nu, sunt foarte mulți oameni care urăsc procedurile și le evită, pe când oamenii de sistem le agrează și le respectă. Și, sunt individualiști și ceilalți sunt oameni de echipă. La un moment dat, cred că toți dintre voi o să trebuiască, pe lângă oamenii individuali, valorile astea individuale, să căutați niște oameni de structură, niște oameni de sistem. Nu puteți să faceți treabă fără ei. Bun. Și cum funcționează o firmă structurată? Tot așa foarte repede. În primul rând, fondatorul deleagă și dă puterea angajaților. Și asta cum merge delegarea asta? M-am gândit foarte mult la chestia asta. Mai dai, mai iei înapoi. Iar mai dai, iar mai iei înapoi. La un moment dat se pare că scap din mână multe chestii și scap din nivelul de calitate în firmă. Sau încep să se certe oamenii între ei pentru că sunt prea liberi și nu sunt suficient de coordonați. Nu este niciodată linear. Nu e niciodată. Deci, este absolut normal să se întâmple chestia asta. Deci dacă vi se întâmplă, dacă la un moment dat delegi și ți se pare că vei înapoi, să nu te sperii. Peste un timp o să continui să crești gradul de delegare. Cel puțin la noi așa s-a întâmplat. Bun. Într-o firmă structurată crește importanța comunicării orizontale, deci nu mai au nevoie tot timpul de tine, discută între ei. Foarte important. Procedurile și regulile câștigă teren. O firmă structurată înseamnă proceduri și reguli. Da? Mă contrazice cineva? Apar planurile și bugetele. Ce spuneam mai devreme, este iarăși o caracteristică esențială a unei firme structurate. Și fondatorul poate să plece într-un concediu. Dacă ar fi să recomanzi o singură carte pentru antreprenorii aflați în primii ani de activitate, care ar fi aceea? Una singură. O singură carte pentru antreprenori? Am zis mai devreme de The Go, dar e o chestie nișată pentru cei care fac operations management, care au operațiuni. Ce ar trebui să citească din punctul tău de vedere orice antreprenor care se află la început? Sincer, n-am citit prea multe cărți de antreprenoriat. Adică am... Una de vânzări? Una de vânzări? Nu știu dacă. Am citit Dale Carnegie mai pe la începutul carierei. A fost interesantă. Cum să-ți creezi relații. Cred că da, cred că așa se numește, da. Rămânem la aceasta? Că tot spuneai de networking la MBA, că ăla e cel mai important. Networking la MBA. Poate totuși aș citi o carte de organizational behavior. Uite, asta este recomandarea mea. Asta mie mi-a deschis cel mai mult mintea. De cum funcționează de adevăratele o firmă, care sunt relațiile într-o firmă, cu zvonistică, cu tot felul de povești, cu comunicare internă. Sunt multe cărți de organizational behavior, dar dacă căutați așa, o să găsiți, în mod sigur, una.